De la o astfel de sărbătoare nu putea lipsi berea, iar comercianții spun că au vândut peste așteptări, mai ales că și vremea a ținut cu ei. Cam 6 sortimente de bere, o lume grămadă, vin, se distrează, dansează, chiuie, se vinde bere la greu, butoaiele curg grămadă, cam vreo 8-9 butoaie. La mare căutare au fost și preparatele gătite la ceaun, dar și cele făcute pe grătar, iar la sărbătoarea Cibin Fest au venit și turiști din Germania. A spus, măi, e Oktoberfest la Sibiu, luăm ținuta cu noi și prezentăm, ținem țeagul sus. E un început foarte, foarte bun. Sibienii și turiștii au dansat și au cântat toată seara. Foarte bine tot! Pentru prima dată sunt aici, n-am fost niciodată. Foarte frumos! N-am cu cine să dansez, că aș dansa, dar n-avem cine. Băut bere, la o terasă, foarte bună! Unii au băut bere, alții au trăit senzații tari. Băi, a fost chiar mișto! Suchi, fantastic, super! Am reușit. Nu te făcea rău dacă țineam ochii deschiși. Deschiși am ținut, dar e o senzație așa de alunecare. Nu mă mai urc. Cea de-a doua ediție Cibin Fest s-a încheiat duminică seara.